Deci, dragii mei, Bălărie se încurcă la intro și este rușinos, el crede că vă supărați pe el dacă se încurcă. Așadar, Gabi, fă-ți intro și prezintă mașinile pentru că oamenii adoră naturalețea noastră, pentru că de-aia oamenii ne privesc atât de mult și într-un număr atât de mare. Strict pentru că noi suntem așa cum suntem și postăm ceea ce facem, practic, cum suntem, da? Așa că fă intro, dă-i drumul așa cum știi și gata, hai, 3, 2, 1 și... Hai, nu, băi, și bine mai găsit un nou episod. De asta vom face un episod cu totul special. Vom face o cursă dintre un frumos BMW X5M Competition versus un RSQ8 Care au motoare de V8 ambele. care un motor amândouă. Da, care au motor amândouă. Amândouă au motor de Amândouă V8. au un motor V8. Acest BMW are un motor de 4.4 cred că V8 de 400 și ceva de cai versus un Audi Q8 RS cu motor de 5.0 de 500 și ceva de cai. Nu, X5 are 617 cai, zic eu că le-am testat pe Draghi amândouă. A, da. Iar RSQ8 nu mai știu cât avea, chiar nu mai știu, 630 avea sau 632. Pe acolo, așa. Deci, 6, caii sunt... așa. Caii sunt undeva pe acolo. RSQ8 oricum e mult mai greu decât X5M Competition și să nu mai zicem că X5 Competition are și un Stage 1. Deci nu este stock, ok? Uiteam să-l fac sau, dar stai, mai dă-i așa, ce naiba. Lasă să-l facem așa, da? Și ia jocul Da. ăsta de lumini, te rog frumos, de la RSQ8. Bun, Da. regulile sunt fix în felul următor, dragilor. Dacă ne bușim, cel care s-a bușit trebuie să zică accident, iar celălalt este obligat să stea pe loc, iar cel care nu s-a bușit, de fapt, va avea avantaj. Practic, nu va avea voie cel care s-a bușit să treacă înaintea celui care stă pe loc, practic, pentru a-l aștepta pe cel care s-a bușit. De preferat Bălărie, anticipezi tu curbele și pui frână înainte de ele, da? Da. Bun. Îi dăm drumul? Da. Hai, dă-i tu statul când vrei. Hai, mai. Hai, 3, 2, 1 și... Stai pe partea dreaptă, Bălărie. Da, stai. Dar degeaba că măi. Bă, tu zici, dacă e că mă cam tu. Zici? Bă, cred că mă cam iei. Ce să zic, al tău e și stage Aia, pe ea am stage-ul nu mă, dar... Bă, stai mă că intri pe mine. Intri pe mine. Am văzut, dar n-aveam acum altcumva. Hai, ce... La X5 cred că e puțin mai competition, așa, băieți. RSQ8, deși are cai mai mulți, e mult mai greu, știi? Cam Deci greu când de pun- manevrat. Când pun frână cu el, zici că pun cu vaporul. Așa mă simt. Frâne, tată, frâne, că... Ne ce în gâlă. Mi-așa o frică cu mașina asta. Dacă intri în curul meu, mi-a fost să nu intri în curul meu, te văd fix la 1 milimetru, de-aia am și pus așa frână. O, te drepturi cu barca. Bă, tu ai văzut cum era să mă duc? Da, am văzut. Bă, dar mișto mai e RSQ8 ăsta. Q8 pot să zic că nu prea mă omor după el, la RSQ8 chiar e... Bine, tot nu mi l-aș lua, dar ca idee, știi? Da. E o mașină chiar specială. Bă, da, frumos să mai aude. Da. V8. Mie soare RSQ8. Chiar sunt foarte curios să puneți chiar acum pauză, dragilor, acestui videoclip, să scrieți acolo în secțiunea de comentarii cine credeți că o să câștige dintre mine și Bălărie. Eu cred că rupă picior pe Bălărie așa puțin. Bă, cred că te cam pac, uite că am ajung. Păi da, la viteză mai ca sigur ăla mă face, e și mai ușor și cai... E bine pe cai stage 1, ce vrei. Bă, se vede super antrenat să ieși cum mergi cu mașina asta pe Nürburgring ăsta. Cam Am greu. senzația care au mers. Mă. Dacă am fi avut și noi volan, s-ar fi simțit diferită, zic eu. O, stai că au luat-o dracu pe mea. Mamă, mi-ajung frânele la 800 de grade, 900 de grade la fiecare Wow, frână pe care o pun. mamă. Uite, am 1000, deci gândește că încep să se încingă ușor astea ceramice, bine astea să cam încing, am văzut pe la vreo 1700, așa 1800 ceramicele. Te apropii de mine, nu? Bă, da, mă apropii. Da, mă apropii. Pii, mă. Apropii, da. Ha, ușor. Era să o dau de balta sângelui acolo.
Ia uite eu driftul, ia uite mă, hai de pare cu vaporul pe uscat. Nu ce cauciucuri am pe asta. Las late. Da, mă, lasă cauciucurile. Las late. Țimense, da. Tot fi un cauciuc din asta. O fi 2000 de euro. Ei, draci. Vreo 5.000 de lei, așa, 4.000. Mamă, ce popsuri de aia ta. Dă popsuri? Dă popsuri, grav. Eu nu prea aud. A, nu a mea de. A, mersi. A mea de. Bun, aici s-a pus stop. Aici s-a făcut un made in Germany, by bălărie. Asta ți aparține total, mă. Cam gâfă e asta. Frână, S-a frână, acces frână, frână, frână. Nu e accident. Nu cred, sper să nu Prostie. fie accident. Ia mai ai viraj? Nu, accident. Da, tu nu zici pleacă. Trebuie să anticipezi eu. A, Bă, tu ești altfel de tryhard, alt nivel, dar eu nu pot să, nu o să pot să cred mamă, că... e grea rău, bă. Ai făcut accident, mă? Da, dă-i mă A, să așa. nu zici. Păi ce dracu să-i dau, că așa mă duc 2 km în fața ta și logic că te fac. Oricum te fac. Zici tu, ești toată de sigur mă faci. Ai cutie puțin mai rapidă decât a mea, e mai fâșneața ta, dar la viteze mari nu se știe. Am ceva căluți, să știi. Indiferent de softul ăla pe care l-ai tu Uite, făcut cu mașina. acum te-ai îndepărtat cam și am cam ajung. Pentru că a fost o curbă la care a necesitat să pun frână la care o să pui și tu. Cam da. Și cred că te-ai dus în parapetă, nu? Nu. Ah, miram așa. Și acum iarăși mă îndepărtez de tine, nu? Mă, dar mi-e frică rău, mă, bă, ce bani e asta, mă? Dacă tai bani, eu ce să Mai mai e și taxă în spate. zic? Ce prostiști. Uite și tu, bănă-că toarnă așa după ce de nivelare. Am pus și cu microfonul, da. M-am dus mult și bine, bălărie. Cred că trebuie să te cam aștept, nu? Nu, tot. Câți metri? Vreo 300. Ai, mult, mă. Hai, Ce? te-am Ce face că asta față de RSQ... Nu, RS5 nu contravirează. frână. Hai că am pus frână. Mă îndoiesc să fie X5-ul ăsta. X5-ul. Bă, dar nu fi mă atât de prost, mă, X5, mă, să meargă cum ca ăsta. Bă, ăsta e moda, totuși. Bă, depinde că și mie îmi fuge rău, adică asta îmi fuge. Aoleu, Am făcut și pană. tipic. Și mie face pan la fel. E buguită partea asta. Neapărat că e buguită harta, mă, dar chiar faci pană, să știi, stația care fac. Pe astea roșii chiar poți să faci. Da, mă, chiar mai luat din urmă. Da, dar eu zic că iau asta ușor, că mi-e frică. În ultimul hal. Mamă. Dacă acest crea în curbă... Curbă! Accent. Dă-i. Plec. Dă-i. Olei. Olei. M-a Olei. zăpăcit cu formele, cu drifturile. Mi-a apărut ceva în bord, dar nu înțeleg de ce. S-a stins, what the fuck. Cred că presiunea la oloi. Ăsta, temperatura. Hai că ăla, că așa până se merge. Ce-i drept. Mai asta mai bine pe curve, mă. A mea? Da. Bă, are cauciucurile mai late, na. Și 4x4, a mea spate.
Nu prea am auzit de X5 spate, mai ales M Competition. Nu știu, dar asta e spate. Oricum, te-ai ținut foarte bine, te-ai ținut eroic aproape de mine, să știi. Mă mici, e drept. Eu am dat la maxim. Bine, ta e și softat, adică, na, bravo, bun. Bă, frate, bă, dar din sta, mă, bă, Ai accident sau nu? un pic, dă-i, țină. Hai că ajung la linia dreaptă, hai că sigur aici te fac. Dă-i. Dă-i, băga mie și... Hai, mă, hai, fițar curba de râs, bă. Te apropii? Nu știu, chiar nu știu. Am 250. Ai prins avantaj, mă uit eu căcat acolo, am 200. Nu știu ce să zic, mi-e greu să cred că prinde ăla așa. Da, ți-am zis, uite. Nu. Nu, prinde Asta- greu, nu. Ți-am zis că la top speed. Nu, mă, E, frate, cât ai la oră? 270, stai zic că te-am luat maxim. 280. 277. Abia am 270. Și Cât ai greu. prins? 270, condiția că e și stage 1. Asta e bălărie, ți-a luat rușinică. Te-a făcut balena. Da. Dar oricum te-ai ținut eroic. Aș putea să zic că BMW-ul are stat eroic. Bine că e RSQ8, ar fi logic să comparăm X6 M Competition. Asta e și o bălărie când mi-a propus ideea asta. Dar, Dar da. nu prea avem unele moduri pe joc. Și, și Avem, de buguri. X6 Competition avem. Avem, dar bune, și buguite, mă-s proaste. În timpul liber trec prin ale. Da. Ia uite-mă pe mine.